Duminică 4 septembrie, mâine începe școala. Stați să vedeți trafic atunci. Până atunci avem doza de Red Bull pregătită și avem două mașini atât de apropiate, nici mie nu mi-a venit să cred. Avem Suzuki Vitara Strong Hybrid, Toyota Yaris Cross Hybrid, 4x4 amândouă, în versiunile de top amândouă. Mașinile acestea, fiți atenți aici, au dimensiuni aproape identice. Ambele sunt japoneze, făcute în Europa. Ambele au motoare de 1.5 cu hibridizare diferită, dar cu rezultate similare, pentru că amândouă mi-au scos 4,9 consum pe 100 și ceva de kilometri, același traseu de test, 4,9 amândouă. Ambii producători lucrează împreună. Spre exemplu, Suzuki vinde Toyota Corolla sub numele de Suzuki Sways și Toyota vinde Suzuki Baleno sub numele de Toyota Glanza pe alte piețe. Tot așa, multe asemănări. Ambele mi-au scos scoruri aproape identice pe decibelmetru, 65,2 Vitara, 65,3 Yaris. Mașinile acestea sunt aproape identice. Există câteva diferențe cu privire la echipare, pentru că în varianta de top Yarisul este mai echipat decât Vitara de top, dar și prețul e un pic mai mare, o să vorbim despre prețuri imediat. O să fie o filmare lungă, aveți răbdare cu noi, o să facem test de 0-100, reprize, test de frânare și pentru prima dată pe mașini cu Luci Popa, test de frânare regenerativă. O să fie bombă! Așa, like, share, subscribe, dacă vă place ceea ce fac eu și noi de altfel, că suntem mai mulți, nu e mașini cu Luci Popa, e cu mai mulți bărbați și mai puține mașini. Gata, aveți în descriere grupul de WhatsApp, la 500 de membri facem grup de Telegram, că nu mai avem voie mai mult de 512 membri. Și tot așa stickere cu mașini cu Luci Popa le aveți pe stickerpower.ro. Toate linkurile sunt în descriere, vedeți și descrierea. Nu mai lungim pentru că va fi un clip lung și va fi un clip frumos și o să mai urmeze o comparație tot specială, tot cu două mașini de mare interes pentru români. Hai, mașini cu Luci Popa începe! Începem cu prețurile și pe astea o să le citesc, că n-am putut să le țin minte. Deci, prețuri de listă. 18.000 bază Vitara, dar nu Strong Hybrid. 20.645 de euro Yaris, dar nu hibrid. În versiunile Strong Hybrid și Full Hybrid avem așa: 23.800 Vitara, 23.650 Yaris. Versiunile pe care noi le avem aici sunt Luxus, 29.300 de euro preț de listă, 34.655 de euro Exclusive Adventure, dar mașina asta mai de mult se numea Exclusive Premier pentru că era o versiune de lansare. Acum se numește Luxus ăsta, Exclusive Adventure. Din aceste prețuri scădem 3.000 de euro pentru că ambele primesc 3.000 de euro de la stat pentru că sunt hibride. Ambele au impozit mic, cu ambele poți să parchezi gratis în București și de consum deja v-am spus. Hai să terminăm și cu dimensiunile, să le scoatem așa din ecuație. Lungimi aproape identice, lățimi aproape identice, Vitara e mai înaltă cu 5 cm și Yaris Cross are ampatamentul mai lung cu vreo 6 cm. Atât, acestea sunt singurele două diferențe. Și Yarisul este mai grea cu 55 de kg decât Vitara în echipările, în versiunile de fapt 4x4 și hibride. Vitara are garda la sol ceva mai mare, 185 de mm, dar nu am găsit unghiurile de atac, degajare și rampă. Yarisul are niște unghiuri destul de bune pentru ce gardă are, 160 de mm, însă aici ai 30 de cm gardă la sol în față ca să te urci pe borduri. La Yaris Cross ai aici 26 de centimetri, adică undeva la 4 cm diferență între cele două mașini. Diferența de înălțime este de vreo 5 cm, deci pe acolo. Vitara e un model ceva mai SUV decât Yaris, care e mai mult crossover decât SUV. Pe Vitara avem așa: faruri full LED, semnalizări din back incandescent, lumini de zi LED. Mai avem aici niște lumini de zi, se aprind când mașina e pe auto pe timp de zi și mașina e în drive, și avem faruri de ceață full LED. La Yaris avem așa: faruri full LED cu lupă, avem așa o lumină de zi cu LED, însă lumina de zi cu LED, asta e mai mult poziție, nu e lumină de zi cu LED. Ăsta e DRL, care devine semnalizare atunci când mașina este pe avarii sau semnalizează. Aș era să uit. Farul de ceață full LED. Hai, pe unde e? Mașarierul și ceața acolo, da? Da. 3, 2,
1, start. La Vitara, în spate, avem becuri incandescente peste tot. Ceața și marșarierul se află aici jos, reflectoare stânga-dreapta. Nu toate Yaris Cross-urile sunt construite la fel, în sensul că nu toate vor avea acest sistem cu LED, semnalizări LED și așa mai departe. Acum, ceața e aici, marșarierul este pe partea cealaltă, semnalizările sunt dinamice, însă, ia fiți atenți aici, dacă deschidem Yaris-ul, semnalizările încă merg. Nu se întâmplă ca la alte modele unde semnalizările se opresc dacă haionul privește în sus. Dar vei avea semnalizări și aici, semnalizări fixe. Vedeți, acestea nu sunt dinamice, special pentru momentele când mașina are haionul ridicat. Și ca o ultimă comparație, Vitara are radarul și senzor de parcare jos, pe când Yarisul are radarul și senzor de parcare ceva mai sus. Nu că ar conta foarte mult, dar am zis să spun. În această versiune, Vitara vine cu jante pe 17, anvelope Conti Eco Contact 5, nu 6. Nu știu de ce oare, pentru că 6 există pe piață de ceva timp. 2.15-55 pe 17 și discuri ventilate pe față. La Yaris Cross avem așa: jante pe 18, am impresia că 16 e baza la ambele. Anvelopele sunt la fel de late, 2.15, însă floarea, talonul, este ceva mai îngust, 50, pentru că 55 și 50 sunt procentele. 50% din 215, 55% din 215, deci mai multă carne la Vitara pe 18, discuri ventilate pe față și o mică diferență între ele. Aici avem pasaje ale roților care seamănă cu RAV4, adică mai pătrățoase așa, pe când la Vitara sunt ceva mai rotunjoare. Pe spate, Vitara are discuri normale, non-ventilate și suspensie semi-independentă. Discuri pe spate și aici, dar doar la versiunile 4x4, sau mă rog, tracțiune integrală, cum vreți să-i spuneți, avem suspensie independentă pe spate la Yaris Cross. Și mai există o diferență aici la contraaripă, plastic cu niște elemente aerodinamice la Yaris, pe când avem mochetă la contraaripă la Vitara. Mai există o diferență, Yaris Cross are podeaua plată, sigilată, odată ca să protejeze bateria și doi, pentru aerodinamică. Vitara are oglinda montată aici, la îmbinarea dintre ușă și montant. Semnalizări cu LED însă doar la versiunea Luxus, din câte am înțeles. Și avem reglaj electric, însă doar de la buton, nu și din cheie. Nu poți să închizi geamurile, oglinzile din cheie. La Yaris s-a montat oglinda aici, pentru că aici s-a vrut să monteze acest element aerodinamic pentru a mai reduce un pic din zgomotul la rulare. Vestea bună este că dacă încui mașina, se vor închide și oglinzile, semnalizarea tot cu LED în oglindă, însă este pentru că nu avem bec în toată sticla, e bec așa, doar aici. Măcar se vede. 3, 2, 1, start. Vrei să deschizi Vitara? Ai keyless, însă se descuie doar ușa șoferului. Dacă vrei să o deschizi de tot, mai apeși o dată pe cheie și se descuie toate ușile. Asta cred că e o setare care se poate modifica la interior. N-am intrat în setări să verific chestia asta, dar by default deschide doar ușa șoferului. La Yaris Cross e ceva mai simplu, ca la orice Toyota, bagi mâna, se deschide, se închide, la revedere, keyless doar în față. Deschidem ușa, deși e suvuleț, pragurile, de fapt ușile nu acoperă pragurile, ceea ce înseamnă că este posibil să te murdărești uneori dacă intri în mașină. Hai să vedem cum se aude o mașină japoneză făcută în Ungaria când închizi ușa. Ambele mașini au uși destul de ușoare. Aceeași poveste la Yaris, deschidem, ușile acoperă pragurile. Deci o soluție ceva mai ok la Yaris. Ia să vedem cum se aude când închizi. Hai să oprim avariile. Ia. Voi spuneți în comentarii cum se aude. Hai să vedem fața de ușă la Vitara în versiunea asta. Plastic tare, dar aici un material sintetic, seamănă un pic cu Alcantara, dar este sintetic, nu este textil. Aici imitație de piele, plastic negru, toate butoanele, buzunare destul de încăpătoare, dar îți spune să bagi doar sticle, să nu bagi pahare, că s-ar putea să se verse. În versiunea de top avem sistem de sonorizare cu 6 boxe și acum hai să vedem. Avem impuls pe coborâre, impuls pe urcare, doar la șofer. Și hai să vedem testul testelor. Doar o singură mașină n-a avut
până acum în testele mele, de când fac eu acest test, n-a avut protecție la geamuri. Opel Combo. Ia să vedem dacă ăsta are. Are. Bravo. Fața de ușă la Yaris Cross. Plastic tare, material textil. Sincer, se simte un pic mai bine materialul de pe Vitara decât ăsta, dar aici e mai mult. Ok? Piano black, dungă în culoarea caroseriei, mici butoane, ambele au sistemul ăsta de închidere așa japonez, asiatic. Buzunarul este ceva mai mic decât la Vitara. Avem sistem de sonorizare JBL, JBL, care se aude bine, mai bine decât la Vitara cu sistemul standard de 6 boxe. Așa, hai să vedem. Avem așa, impuls pe urcare, impuls pe coborâre, pe toate geamurile. Ia să vedem, și în spate? Da, și în spate. Deci avem impuls și în spate. Hai să vedem dacă avem protecție la geamuri. Într-o zi o să-mi prind mâna și o să rămân fără o mână. N-are. Bă, nu cred așa. Nu, n-are cum. Imposibil. N-are, mă. Wow. În spate, la Vitara, plastic tare, plastic, același buton de încuiere. Aici avem un mâner cromat, dar e tot plastic. Loc pentru o sticlă. Aici la Vitara îți spune doar o sticlă, la Yaris Cross se spune sticlă, dar nu pahar. Și acum, hai să vedem. Apropo, ce e important la o mașină de acest gen, că va fi folosită ca o mașină de familie, este deschiderea. Cât de mare e deschiderea, cât de ușor intri în ea, da? Ia. Decent, da? Și acum hai să vedem dacă avem protecție la geamuri pe spate. Nu avem! Și mai avem și child lock-ul, că era să uit de el. Ia uite. Blocare. Spune și aici frumos, în română, pentru că nu știi ce înseamnă lock. Blocare. Bam. Child lock. Apropo, ambele mașini au fost spălate, dar au fost băltoace, a plouat. Zilele astea se murdăresc ușor în România. Hai să vedem. Una bucată, deschidere. Să vedem cât de ușor intri în mașină. Ia să vedem. Ai deschiderea ce un picuț mai mare la Vitara. Iar aici, dacă vă întrebați ce este, este răcirea pentru baterie. Aici iese căldura din baterie. Hai să vedem. Bogdan, vină mai încoasă, nu bate vântul. Să vedem frumos. Plastic tare, materialul la textil, spațiu de depozitare, mânerul de plastic. Așa. Și aici tot așa loc pentru o sticlă. Niciuna din aceste două mașini nu are buzunare mai măricele în spate. Acum, o diferență este că Vitara are al treilea geam integrat în caroserie, pe când Yaris Cross are al treilea geam integrat aici frumos în... Nu că la Vitara n-ar fi frumos, în ușă. Și acum, hai, testul suprem până nu vin toate mașinile diesel traca-traca. Testul de protecție. Avem protecție în spate. Păi și cum vine asta? Yaris n-are protecție în față, dar are în spate pentru copii, și Vitara are în față pentru adulți, dar n-are în spate pentru copii. Cum vine treaba asta? Și aici avem child lock, nu scrie nici lock, nici blocare, nu scrie nimic. Dai în jos, lock, dai în sus, unlock. La Vitara, bușonul se deschide de o manetă din podea, ca la mașinile asiatice. Și avem un rezervor de 47 de litri. Ceea ce înseamnă că poți să faci undeva la 900 de km cu un plin dacă ai grijă de mașinuță. La Yaris Cross avem același sistem de deschidere al bușonului și un rezervor de 36 de litri. Nu car contact cât de mari sunt rezervoarele, pentru că toți băgați de 50 de lei. Înainte să trecem la portbagaj, mici diferențe. Mai avem un buton de keyless la Vitara pentru portbagaj, foarte drăguț. Al treilea stop de frână cu stropitoarea pentru ștergători și acolo o antenă tradițională. La Yaris avem al treilea stop de frână integrat în eleron, o antenă de tip rechin, și nu avem buton de keyless pentru portbagaj, că n-ai nevoie. Un detaliu interesant, Vitara are ștergătorul pe dreapta, Yaris pe stânga, ambele au degivrare la ștergător. Hai cu portbagajul. Dacă ți-e Vitara Strong Hybrid, așa cum am prezentat și în clipul meu, Vitara Strong Hybrid versus Vitara Mild Hybrid, pierzi la volumul portbagajului. 289 de litri are acest portbagaj față de 375 cât are portbagajul de Vitara normal. Însă, avem așa, 103 cm lățime, 73 cm adâncime, avem o podea falsă care ascunde niște chestii, că nu avem roată de rezervă, pentru că avem una bucată baterie aici, și o podea aproape plană dacă rabatezi bancheta și o margine de încărcare plană, deci e ușor să vâri lucruri voluminoase aici. Ok, nu e cel mai mare portbagaj din lume, cine își ia mașina asta știe că portbagajul nu e la fel de mare ca la Mild Hybrid și poate să aleagă între Mild Hybrid sau Strong Hybrid, că nu e chiar Full Hybrid. Ajungem noi și la capitolul acela. Puncte de ancorare, un cârlig și o priză de 12 V.
Bun, dacă vrei să rabatezi bancheta, bancheta se rabatează 60-40 și centura de siguranță e aici. Și înseamnă că dacă vrei să ridici, s-o prinde. Vreau să spun, vreau să o laud că nu se prinde, dar uite, acum nu mi-a prins-o. E cum ai noroc. Cum recunoști un Yaris Cross hibrid? Simplu, după sigla albastră. Dacă nu poți să vezi că e hibrid aici, ai sigla albastră. Dacă nu are sigla albastră, nu este hibrid. Și nici BZ4X-ul, care electric, nu mai are sigla albastră, doar hibridele au. Ia să vedem. Haion electric la această versiune, nu toate versiunile vor avea haion electric, din păcate. Nu sunt multe mașini din clasa asta care să aibă haion electric. Puma, Yaris Cross și mai e una, mi-o spuneți voi în comentarii. Acum, portbagajul. Dacă alegi versiune 4x2, portbagajul va fi undeva la 398 de litri. Versiunile 4x4, portbagaj de 320 de litri, pentru că ai acolo, ai motorul electric, neapărat bateria. Bateria se află sub scaunele spate. Deci ai motorul electric, ai un loc pentru diverse obiecte, trusă de puma ajutor, kit de pană, la fel ca la Vitara. Marginea de încărcare este de câțiva centimetri, sincer nici nu contează. Dacă era mai mare, de jumătate de palmă, atunci conta. Poți să urci obiecte voluminoase destul de ușor. Acum, 98 lățime cu 78 adâncime. E un pic mai pătrat decât portbagajul Vitarei, 320 litri versus 289. Spațiu în stânga și în dreapta, la fel ca la Vitara, cârlige la fel ca la Vitara, priză de 12V la fel ca la Vitara, însă nu avem cârlig, dar avem o podea falsă, cât de cât falsă. Și hai să vă mai arăt un lucru. Nu avem cotieră cu suporturi de pahare, dar avem bancheta rabatabilă 40-20-40 și dacă rabatezi doar partea din mijloc, atunci asta devine cotieră cu suporturi de pahare. Sunt curios dacă poți să faci o farsă, să lipești cu picătura sau cu super glue o doză acolo și să ridici și când deschizi portbagajul să apară doza așa. Nu știu, mă mai gândesc și eu când beau Red Bull la chestii. Apropo, stai. Dacă tragi prea tare, mașina se va deștepta și te va deștepta și pe tine și o să spună: fraiere, e electric. Acum, dacă vrei să ridici bancheta, care este destul de ușoară pentru că nu are și unitatea din mijloc, și o închizi simplu, pentru că centurile de siguranță sunt montate în stâlp aici sus și nu în scaun sau în montant, dar mai jos și acoperită cu bucate de plastic. E bine, nu se va prinde atunci când ridici bancheta. Apropo, și dacă vă întrebați ce erau posterele alea, de era un portbagaj la mașina asta, observați că am tricou cu Maestru Țestoasă și screensaver-ul meu la telefon este casa lui Maestru Țestoasă. Dacă vă duceți la film, la noul Dragon Ball Super Hero din 2 septembrie la cinema, și nu sunt plătit de ei, dar sunt cel mai mare fan, primiți un poster. Filmul în japoneză, subtitrat în română. Eu când am fost singur în sală, că n-a venit nici dracu. Dar cine e fan? Apropo, știți de ce n-a fost nimeni în sală? Pentru că nu a fost destul de promovat filmul. Eu am aflat abia cu câteva zile înainte de premieră că filmul e în România. Dar Dragon Ball Super Hero, sau cum zic japonezii, Dragon Ball Super Hero la cinema. Acum vorbim despre poziția la volan. Hai să începem cu scaunele. E prima dată când mă sui într-o Vitara Luxus și observăm că avem imitație de piele și ceva material textil destul de ok. Scaunul nu mai pare așa de springy, la fel de arcos precum la versiunile mai slab echipate, dar asta ține doar de tapiserie, că asta e mai moale și te înfunzi un pic mai bine în ea. Apropo, astăzi e Bias, spectacolul ăla cu avioane, văd că ajunseră și pe aici, prin Prahova. Așa. Scaunul se reglează manual, însă, spre deosebire de alți producători, poți să o reglezi de pe ambele părți, ceea ce e foarte mișto. Așa, reglajul la scaun este cu mâner, nu cu rotiță, mai bine așa dacă se vă pe mine, și reglajul este așa. Nu avem reglaj pe suport lombar la această versiune. Volanul se reglează manual pe înălțime și pe adâncime, însă volanul, după părerea mea, e un pic sus, adică asta e poziție de SUV, stai sus în mașină, ține de preferințe. Volanul subțirel cu decupaje, cu padele la care ajungi ușor, foarte mișto. Butoanele se simt bine, bine amortizate, ai un feeling de calitate. Per total este ok. Poziția, cine vrea să stea sus, stă sus, volanul și el sus. Deci, țineți minte poziția la Vitara. În Yaris stai mai jos. Ai același tip de reglare pe înălțime, același tip de reglare a spătarului, însă ai și suport lombar reglabil electric. Tapiseria este din ceva imitație de piele,
dar așa e la versiunea de top, nu vă așteptați să fie așa peste tot. Volanul se reglează și el pe înălțime și pe adâncime. Stai ceva mai jos, stai un pic mai sus ca într-un Yaris normal. Poziția la volan seamănă foarte mult cu cea a Yarisului. Scaunele diferă în schimb, cel puțin pe versiunea asta de top. Volan subțire cu decupaje, butoanele tipice de Toyota, nimic de reproșat. Te obișnuiești mai greu cu comenzile, dar în rest, față de Vitara, spre exemplu, sunt un pic mai intuitive. Dar asta e chestie de obișnuință, că cine are mașina asta nu o să aibă și Vitara și invers. După ce te obișnuiești, cam la toate e aceeași poveste. Deci stai un pic mai jos și avantajul asta e că ai și head-up display pe versiunea de top. La ambele mașini avem niște butoane aici în stânga volanului. Ceață, este pe off, senzor de parcare, Eco Mode, Hill Descent, Lane Keep Assist și frânare de urgență. Apropo, la ambele mașini, sistemul ăsta de frânare de urgență și de avertizare în caz de accident e destul de sensibil. Așa e la japoneze. Japan. La Yaris avem așa, fază lungă automată, volan încălzit, parbriz încălzit și butonul de descuiere automată a portbagajului. Și știu că am zis că Vitara e făcută în Ungaria, Yaris e făcut nu în Anglia unde sunt făcute alte Toyote, ci în Franța. Materiale în Vitara. Material moale, tare, dar cu un desen. Inscripția All Grip că e integrală, tare aici, tare aici, tare pe aici. Cotiera e moale, da? Și material tare. Pentru clasa asta, materialele sunt ok. Iar mocheta de pe plafon e, să zicem așa, în tonul clasei. Materiale în Yaris Cross. Moale, tare, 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 piano black, tare. Cotiera este moale și plafonul este de culoare neagră, dar materialul este mai mochetă decât la Vitara. Adică asta pare a fi mochetă, acolo pare să fie ceva material textil. Spații de depozitare în Vitara. Avem aici un spațiu, aici un spațiu ascuns unde poți să spui cheia sau alte chestii pe care vrei să le ascunzi de nevastă. Două suporturi de pahare de plastic simplu, cotiera destul de încăpătoare, iar aici părea să fie o priză de 12V, doar că n-am mai pus-o. Apropo, o priză USB aici și o priză de 12V aici, atât ai în față. Torpedoul este amortizat, neiluminat, necapitonat, de dimensiuni destul de ok. Mai avem alte spații de depozitare? Da. Suport de ochelari. Capitonat aici frumos, cauciucat. Bun. Și, hai, știu că nu e spații de depozitare. Parasolar cu lumină în stânga, parasolar cu lumină în dreapta. Spații de depozitare în Yaris Cross. Chestia asta mi se pare genială. Odată că ai suport de telefon sau dacă vrei să te uiți să pui Waze-ul aici, cu toate că ai Apple CarPlay și Android Auto, ai aici, frumos. Bun, alt spațiu de depozitare aici, wireless charging, un USB aici și o priză de 12V aici. Deci nici una din aceste două mașini nu are două prize USB în față. Două suporturi de pahare rotunde. Apropo, chestiile astea o să le vedeți mai târziu ce facem cu ele. Așa, cotiera, hop, nu încape decât un portofel sau niște acte, cotiera și ea glisează. Am uitat să zic, la Vitara cotiera glisează în față, la asta se pliază. Consola la Vitara. Începem cu inscripția Suzuki. La vechile modele era un ceas aici. Guri de ventilație simple. Fac un click când vrei să le închizi. Sistemul de infotainment, revenim la el. Butonul de avarii. Clima pe o singură zonă. Toate butoanele sunt aici mari, vizibile, foarte bine. Scaunele încălzite low și high. Ok, ca la japoneze. Cutia automată, despre asta vom vorbi la momentul respectiv. Aici sistemul de tracție integrală vom vorbi la momentul respectiv. Și cam atât la consolă. Aici avem luminile. Și cam atât. Și avem mânere. Stai, mânere. Da, la toate cele patru, mai puțin la șofer. Consola la Yaris, dar înainte de asta, luminile sunt aici. Avem mâneri și la șofer, dar și la celelalte scaune. Și avem la această versiune avem climatizare automată pe două zone. Avem low și high, exact ca la japonezi. Aici ar fi avut loc să scrie low și high, dar așa sunt japonezii. Hill Descent Control se află aici. Am vorbit de wireless charging. Modurile de rulare SP Off EV Mode. Modurile de rulare pentru sistemul de tracțiune integrală. Auto Hold și frâna de parcare electrică.
la Vitara nu avem auto hold, iar frâna de parcare este o frână de mână tradițională. Ambele mașini au plafon panoramic, însă la Vitara, după ce că e panoramic, după ce că e mare, durează ceva până se deschide. Nu putem să deschidem trapa până nu. Așa. Și când deschidem trapa, ia uite. Deci avem și trapă și plafon panoramic. Vai, cât de mult se deschide. Uitasem. Când am luat mașina am deschis plafonul panoramic. Deci, uite și tu cât e. Foarte mișto, foarte mare. Bravo, bravo Giugiuchi, bravo. Yaris are alt tip de plafon panoramic. Fiți atenți aici. O dată așa. Doar că trebuie să te duci în spate să-l tragi, că nu mai poți de aici. Ha! Și ai plafon panoramic, dar care nu se deschide. Un plafon panoramic simplu. Care este soluția pe care voi o preferați? Spuneți în comentarii. Totodată spuneți dintre aceste două mașini pe care voi o preferați, dragii mei. Tabloul de bord la Vitara este unul tradițional. Turometru și temperatură în stânga. Combustibil și vitezometru în dreapta. Ai aici butonul de trip să resetezi tripul A, B sau total. Și aici ai pentru luminozitate, da? Dar acesta este și butonul pentru computerul de bord. Deci avem așa: motor, charge power, vitezometru. Aveam 1 km pe oră, deci stăm pe loc. Așa. 4,9 litri la 100 de km cu 619 km range. Consumul instant pe ultimele 5-10-15 minute. Driving time, ceas, accelerații laterale și longitudinale și încărcare în baterie. Și dacă ți-a apăsat, ajungi în meniu și așa umbli la câteva din setări, inclusiv senzor, clock, oil change, lumini. Dar dacă te duci la door lock, că știu că am vorbit despre chestia asta, door unlock sau outside buzz, nu poți să selectezi să se descuie din keyless toate ușile odată. Nu știu de ce. Nu știu. Dacă are cineva Vitara și poate să-mi spună, să-mi spună. Eu n-am avut timp și n-am putut să găsesc această setare. La Yaris avem așa: Charge, Eco, Power, că nu avem turometru, și avem combustibilul și temperatura pe dreapta și avem un display central aici frumos, în care avem așa: consumul 4,9, deci la fel ca la Vitara, avem Eco Score și cât ai mers pe electric. Și mai ai și alte setări, cum ar fi lane keep assist-ul și cu busola. Mai avem așa muzica, setările pentru presiune, trebuie să-i fac presiunea la mașină, sistemul de tracțiune integrală, tripul și bateria, exact ca la Vitara. Și aici toate setările pentru toate sistemele de asistență, care sunt multe. Și aici dacă ai vreo notificare, ceva. Deci cam acesta este tabloul de bord la Toyota Yaris. La Suzuki Vitara avem același sistem de infotainment pe care l-am avut de ceva ani. Probabil că la generația următoare sau la Festive va primi sistemul de pe S-Cross Facelift. Acum, off sau mute, buton de volum. Așa țineți minte de fiecare dată când veți porni mașina, chiar dacă înainte ați lăsat-o pe mute, volumul va fi mare când veți intra în mașină. Muzică, telefon, navigație pe care nu vei folosi pentru că vei folosi Apple CarPlay și Android Auto. Și avem aici diverse scurtături, foarte mișto butonul ăsta, buton de home, buton de comandă vocală, buton de setări, așa. Și chiar dacă are 7 inch și o rezoluție decentă, dar nu pot să spun extraordinară, băi, merge brici, înțelegi? Și Apple CarPlay-ul merge, briceanul merge. Deci nu vei avea niciodată problemă cu Apple CarPlay sau cu Android Auto. Pe Suzuki mereu a mers bine. Navigația mașinii folosește un card SD. Și acesta este sistemul de infotainment de 9 inch de la Toyota. În standard mașina vine cu un sistem de 7 inch, după aia cu un de 8 inch și acesta este de 9 inch și este singurul care are altă grafică și alt meniu. Home plus minus, deci nici aici nu ai rotiță de volum. O soluție interesantă, mai ales în vedere că 7 inch și 8 inch au rotiță de volum. Acesta este butonul pentru Apple CarPlay și Android Auto, dar uite că dacă tot v-a prezentat Apple CarPlay, acum vă prezentăm și Android Auto, care este full screen. Însă, ce am observat, are un pic de lag sistemul, atât pe Apple CarPlay cât și pe meniu. Are nevoie de un update de software, pentru că e clar că are un procesor mai mare și o grafică mai bună decât sistemul de 7 inch sau de 8 inch, însă are nevoie de un update de soft.
Ce avem așa? Dispozitive, sunet, setări sistem, Wi-Fi și radio. Setări pentru radio. Multimedia, telefon, Android Auto, navigație pe care nu vei folosi, că vei folosi Apple CarPlay și Android Auto cu Waze și Google Maps, servicii My Toyota, adică ceva parcare, evenimente rutiere, profil și așa mai departe, și setări vehicul. Și la setări vehicul avem așa: flux de energie, presiune în neutru, trebuie să-i fac presiunea, informații despre șofat și consumul de carburant. Deci asta este media și asta este istoric, 6,5, probabil că asta e global. Cât a consumat mașina, 4,9 este, uite, ștergere globală. Și aici avem 4,9 consumul meu. Iar aici este butonul de Apple CarPlay și Android Auto, o scurtătură. S-a deconectat. Luați-vă iPhone. Hai că am aflat ce e cu consumul. 2 septembrie. Eu când am luat mașina pe 2 septembrie, am resetat consumul. Era 6,5, iar acum e 4,9. Deci era consumul mașinii când am luat-o eu. Bună chestie, știi? Când iei mașina, o iei de la nevastă, o lași cu consum 5, ia-ți-o dă cu consum 7, păi nu e frumos. Camera în spate la Vitara. Aceasta este, fără indicații dinamice, cu o grafică de Suzuki. Am impresia că pe S-Cross au îmbunătățit camerele, da, le-au îmbunătățit la de la Toyota și au îmbunătățit un pic grafica. Deci nu ai indicații dinamice, rezoluția e ok spre ok. Aceeași grafică la Yaris Cross pe spate, aceeași lipsă de indicații dinamice la camera spate, dar e bine că amândouă au camera pe spate. Hei, suntem în spate la Vitara și pentru că avem dita mai trapa care se poate deschide, uite, eu pot să pun mâna prin trapă și e și o atmosferă luminoasă aici, deschisă. Cred că rupina Gigea vara sau în 2 mai noaptea pe faleză cu mașina asta. Acum, bancheta destul de confortabilă, nu foarte profilată, nici șezutul nu e foarte, spătarul nu e foarte vertical, deci poți să stai destul de confortabil. Nu avem plasă aici, avem doar la pasager. Nu avem USB sau prize în spate. Nu avem cotieră cu suporturi de pahare, dar avem isofixuri și a treia centură de siguranță se află aici în plafon. Avem mâner cu cârlig, ceea ce e mereu binevenit, lumină la buton și mai avem ceva de zis aici? Nu, cam atât. Bancheta e destul de confortabilă. Spațiu, deci fiți atent aici. Ambele scaune eu le-am pus în aceeași poziție, în sensul că exact înainte să pot eu să ating pedalele. Eu am 1,64, am dat scaunul astfel încât eu să nu pot să ating nicio pedală, nici dacă mă întind cu niciunul din picioare. Ia să vedem. Spațiul la picioare este, spațiul la cap este, un pumn și o palmă ca să comparăm și cu Yaris-ul. În rest, cam asta este bancheta spate de la Vitara. Și am ajuns în spate la Yaris Cross. Bancheta, să zicem că este la fel de confortabilă, dar locurile din stânga și din dreapta sunt un pic mai profilate și spătarul e ceva mai vertical amplasat, dar ai aici un decupaj pentru spate să poți să stai. Sunt scaune sport de spate, dacă le-ai putea numi așa. Hai să vedem. Avem plasă, nici aici nu avem USB și priză de 12V, ceea ce e o soluție ciudată din partea ambilor producători. Nu avem centuri de siguranță reglabile pe înălțime, la Vitara avem mânere cu cârlige la ambele mașini. Plafonul panoramic e și el foarte deschis, chiar dacă tot interiorul este negru, ajută foarte mult să ai plafonul panoramic deschis și dacă ai copii, eu zic că o să le placă. Mai mult, noi am putut să vedem spectacolul ăla de la Bias, când eram la Băneasa înainte să venim pe aici, ne uitam prin plafon, eu dintr-o mașină, Bogdan dintr-alta și vedeam spectacolul prin plafon. Ok, ce mai avem de zis? Uite, dacă vrei suport de pahar, trebuie să tragi de chestia asta, doar că e atât de simplu pe cât ai crede. Bun, suporturi de pahare, punem la loc. Asta dublează drept ski hatch. Și acum hai să vedem spațiu. Ai spațiu, dar e un pic mai mult în Vitara. Plase am zis că ai și în stânga și în dreapta. Spațiu pentru cap, trebuie să vedem, e fix același. Fix același. Dar dacă te dai un pic mai în față, ai plafonul panoramic și ai mai puțin spațiu. Deci dacă stai lipit cu capul de tetieră, vei avea același spațiu. Hai să zicem că de la 1,82 în sus, după aproximările mele, încep să poate atingi cu capul. Și ca să nu uităm, a treia centură este integrată în banchetă, nu în plafon. Ambele au 5 stele la Euro NCAP, ambele
au testurile la anul trecut cu 77 km pe oră. Ambele oferă garanții mari. 10 ani și 200.000 km Suzuki Vitara, 6 ani 200.000 de km Toyota Yaris Cross. Încă o asemănare este faptul că diesel, ia uzi-l, Duster 1.5. Încă o asemănare este faptul că au diametru de bracaj similar. Vitara având un ampatament ceva mai micuț, 10,4 metri. Yaris Cross având un ampatament ceva mai mare, 10,6 metri. Ambele sunt SUV-uri de clasă mică. De ce spun asta? O să vedeți când trecem la Yaris. Dar băț și antifonare la capotă. Băț și antifonare la capotă și la Yaris Cross. Dar Yaris Cross fiind făcut pe platforma lui Yaris, de fapt e TNGA-B, da, platforma globală, să zicem că de la asta vine Global Architecture, Toyota New Global Architecture. Acesta este un Yaris modificat, exact ca la Ford Puma, cum este un Fiesta modificată, așa este și Yaris. Cum îți dai seama? Simplu. Motorul este amplasat jos, grila și admisia sunt jos. Aici este doar o mască ce ridică mașina într-un fel, iar aici este soluția adoptată și de Ford și de alți producători, prin care se modifică o capotă de Yaris și se adaugă chestia asta ca să poți să închizi capota mai bine. Dacă pe mild hybrid avem K14D-ul, aici avem K15C-ul, adică o versiune ceva mai modificată a lui K15B pe care îl găsim pe Suzuki Jimny, dacă nu mă înșel. Da, pe Jimny. Acum, 1.5, 4 pistoane, 4 supape pe cilindru, 2 axe distribuție variabilă și tehnologie dual jet cu 2 injectoare pe cilindru, cameră de ardere ceva mai mică, un raport de compresie ceva mai mare și câteva găselnițe tehnologice precum EGR răcit cu apă și alte câteva schimbări pentru îmbunătățirea eficienței. Deci 1.5, 4 pistoane. La Toyota avem M15A FXE, adică Dynamic Force de 1.5 cu 3 cilindri. De ce au pus 3 cilindri? Pentru că motoarele Dynamic Force sunt destul de modulare. Aceasta este o versiune foarte eficientă, în sensul că are un raport de compresie mare de 14 și un randament de 41%, care este printre cele mai bune din segment, dacă nu chiar cea mai bună pe o mașină nouă, până apare AMG One. Dacă la Vitara avem injecție multipunct, aici avem injecție dublă și directă și multipunct, avem injectoare multiduză, avem o cursă destul de lungă a pistonului, dar soluțiile de hibridizare sunt total diferite la aceste două mașini. Vitara Strong Hybrid este un mild hybrid ceva mai puternic. Nu e chiar full hybrid, dar este strong hybrid, iar rezultatele sunt apropiate, rezultatele de consum și eficiență sunt apropiate de un full hybrid, dovadă că avem același consum cu Yarisul full hybrid. Ce trebuie să știm? Deci avem un Integrated Starter Generator, doar că nu este de 48 de volți, este de 140 de volți. Și asta îl face ceva mai puternic. Mașina poate să meargă singură pe mod electric și transmisia este una robotizată. Este o transmisie robotizată cu 6 rapoarte destul de scurte. Acum, până la 80 de km/h se poate merge exclusiv electric și merge exclusiv electric, similar cu Toyota care e full hybrid. Atunci când mergi în sarcină redusă se și încarcă bateria și la mai puțin de 135 de km/h ai și frânare regenerativă. Marșarierul este electric. Și la Toyota avem celebrul sistem Power Split, hibrid serie paralel cu transmisie ECVT, adică nu avem o transmisie, o cutie de viteze nici CVT normală, nici cutie de viteze tradițională. Este Power Split-ul cu angrenaje planetare, cu MG-uri, motor generatoare și un sistem destul de criticat prin prisma faptului că atunci când accelerezi, mașina se turează. Iar acolo, cu cutia robotizată, ea este criticată pentru că este lentă, doar că acolo motorul electric face torque fill, în sensul că în momentul în care se schimbă treapta, motorul electric propulsează mașina în continuare. Deci, strong hybrid acolo, full hybrid power split aici. Dacă e să-i crezi pe unii de pe anumite site-uri, puterile acestor două motorizări se adună. Însă, eu nu am văzut și nici Suzuki nu spune că aceste puteri s-ar aduna aritmetic. Dacă s-ar aduna, ar veni 116 cai putere, adică fix cât are Toyota Yaris Cross. Deci am avea aceeași putere pe ambele. Dar, hai să o lăsăm așa și să spunem că are 102 cai putere. Pentru că motorul termic, 102 cai putere la 6000 de ture și cuplu maxim de 138 Nm pe la 4400 de rotații pe minut.
aici se adună puterea, doar că nu aritmetic. Avem 116 cai putere în total, dar motorul termic are 92 de cai putere, undeva la 5500 de rotații pe minut și cuplu maxim 3600-4800 de rotații pe minut. Cam așa este cuplu maxim. Oricum este irelevant și la una și la alta, deoarece modul de livrare a puterii este complet diferit. Pentru că aici mai avem și funcția aia de generator. La Vitara motorul electric, adică ISG-ul, are 30 de cai putere, 60 Nm. La Yaris Cross avem 80 de cai putere și 141 Nm la motorul electric. Dar cuplul maxim combinat nu este dezvăluit la niciuna dintre aceste două mașini. Nu știu dacă nu au vrut sau nici ei nu știu, pentru că valorile fluctuează atât de mult continuu încât n-avea rost. Vitara are o baterie de 0,84 kWh, litiu-ion la 140 de volți. Dar, pe lângă baterie de 12 V normală, mai are o baterie de 12 V suplimentară pentru lumini și climatizare. La Yaris, bateria e ceva mai mică, spre surprinderea mea, 0,76 kWh, tot litiu-ion. Toyota Yaris și Toyota Yaris Cross au trecut de la nickel metal la litiu-ion cu o tensiune de 178 de volți și cam atât. Dar mai vreau să mai spun că Vitara are treptele scurte, da? Deci la 120 ai 3000 de rotații pe minut, destul de scurte. Asta ca să compenseze cumva lipsa puterii, să ai accelerații și sprinturi destul de ok. O să vedem la proba de condus diferența între cele două. La Yaris nu vom ști niciodată ce turație vei avea la 120 de km/h, spre exemplu, pentru că nu avem turometru și turația tot timpul variază. Deși la viteze mari se pune accent mai mult pe motorul termic decât pe cel electric. Și acum cifrele de performanță. Niciuna dintre aceste două mașini nu sunt mașini de fugă, sunt mașini pentru oameni liniștiți care vor consum mic ca mine. 11,8 secunde până la 100 pentru Yarisul Hybrid 4x4, 13,5 secunde până la 100 pentru Vitara Strong Hybrid 4x4. 2x4 are 12,7 și asta la tracțiune față nu mai țin minte cât are. Vitezele maxime 170 de km/h, 180 de km/h. De ce? Pentru că vitezele maxime sunt limitate de către puterea motorului termic, adică 92 versus 102 cai putere. Suzuki are mai multe tipuri de tracțiune integrală. La Vitara și S-Cross avem All Grip Select, un sistem care, spre deosebire de cele Haldex ale grupului VAG, anticipează controlul tracțiunii în funcție de suprafață de rulare, monitorizează cuplul motor, poziția volanului și alți factori și distribuie cuplul către roțile din spate înainte de pierderea aderenței. Este un control electronic, dar în loc să acționeze după ce ai pierdut aderența, controlează mașina pentru a preveni pierderea aderenței. Și asta că duce la o stabilitate ceva mai mare. Avem așa, sistem de blocare a diferențialului, 50-50 față-spate, mod zăpadă, mod sport și push pentru auto. La Yaris nu avem legătură mecanică între punți. Avem un motor electric suplimentar în spate cu funcție de diferențial cu alunecare limitată și în funcție de senzorii mașinii transmite cuplu către roțile spate. Să zicem că pornește cu tracțiune integrală, după aia pentru consum redus trece pe tracțiune față. Același lucru îl face și Suzuki. Însă, după cum am spus, nu are legătură mecanică între punți. Bateria trimite putere către motorul electric pe puntea spate și ai așa, drive mode, eco, normal și sport, asta ține de putere, iar această rotiță ține de sistemul de tracțiune integrală. Snow pentru aderență pe suprafețe cu aderență redusă, iar trail pentru atunci când ai nevoie de o distribuție egală sau cât se poate de egală a cuplului între punți. Spre exemplu, vrei să ieși de undeva cu aderență scăzută, ai aderență pe dreapta spate și pe stânga, pe dreapta față și pe stânga spate, atunci cuplul se va trimite nu doar față-spate egal, ci dreapta față și stânga spate. Drum drept, ambele mașini pe sport, pădure închisă, 3, 2, 1, start! Și Yarisul s-a dus. Mi-a dat o lungime, care nu e așa de mult. Bravo, Bogdanele! Ho! Acum hai să facem 50-100 reprize. Hai! 3, 2, 1, dă-i! Ha, pe repriză îl fac! Gata! Hai! 3,
2, 1, test de regenerare. 70. Mă duc. Toyota 60, 59. la 10, la 20 de km pe oră. Ne oprim, punem frână. Ești bine, ești bine, ești bine. Ești bine. 20. 20 aici. 20? Da. Da. Ești pe eco și pe braking, da? Da. Da. Ai câștigat acest test de regenerare. Bravo. Deci eu am câștigat reprizele, tu ai câștigat 0-100 și tu ai câștigat ăsta. Acum hai să facem proba de condus, trebuie să întoarcem. Bun, am văzut 0-100 reprize și test de regenerare. Hai să vedem acum cum merge mașinuța pe modul EV. Uite, merge pe modul electric cu 3,5 de baterie. Dacă nu accelerez tare, sunt pe modul Eco și merge foarte bine. Acum cât timp suntem pe electric, hai să vedem cât merge. Vă mai povestesc eu despre vizibilitate care este bună la Vitara peste tot, mai ales în sus cu trapa aia. Al treilea geam în spate e bun, vizibilitatea în lunetă este bună, poziția la volan este ok, dar mai înaltă decât la Yaris asta, ca să țineți minte. Și mașina se simte bine pe electric acum. Ia să vedem, dacă îi dăm un kickdown pe Eco, a pornit, ia să vedem cum schimbă treptele. Bum. Bum, 5000 și ceva. Se simte un pic schimbarea de treaptă, dar se simte și faptul că motorul electric te împinge mai departe atunci când tu vrei să accelerezi tare. Se simte asta. În rest, pe Eco, răspunsul la pedale e bun, nu e exagerat. Dacă o scoatem de pe Eco și suntem pe modul normal, se îmbunătățește puțin. Dacă o trecem pe Sport, ai un răspuns ceva mai bun. Cutia imediat retrogradează o treaptă și te ține sus în ture, pentru că mașina știe că tu ai nevoie pe modul Sport de putere. Uite, accelerez puțin, n-am accelerat tare și deja a accelerat frumos. De acord, nu e cea mai rapidă mașină din lume, dar nu vrea asta. Nu se vrea a fi o mașină rapidă. Există într-adevăr la pedala de frână o trecere destul de bruscuță așa între frânarea regenerativă, unde pedala e moale, și frâna normală, unde pedala e tare. Te înveți. Dacă știi unde este acel punct de cotitură, poți să frânezi doar cu frânarea regenerativă mult timp, să nu uzezi frânele în mod normal. Mașina per total este confortabilă, uneori se simt niște vibrații în caroserie peste anumite denivelări, dar mașina per total este setată să fie destul de moale. Când a apărut Vitara cu cel mai mic motor de 1.6, nici 1.0 nu era pe vremea aia, mașina era foarte ușor, avea până într-o tonă. Acum s-a mai îngreșat puțin, la 1260 de kg, cu 4x4, cu automată, cu mild hybrid, de fapt strong hybrid, și încă este una dintre cele mai plăcute mașinuțe la condus. De acord, se simte greutatea aia în plus față de versiunile, nici măcar mild hybrid, față de versiunile termice, dar tot o mașinuță fâșneață este. În sensul că pe viraje nu te aștepți ca mașina asta să meargă atât de bine. Și cine are Vitara poate să-mi confirme. Direcția este destul de rapidă, poate că nu chiar cea mai precisă, dar unde vrei să duci mașina, o duci fără probleme. E o jucărie. E un Swift ceva mai... La limită mașina dă să subvireze, dar subvirarea e destul de târzie și pentru că ai sistemul de tracțiune integrală, îți trimite cuplul în spate și răspunde bine. Adică nu știu cât de bine poate să prezică faptul că mașina intră într-o curbă tare și să trimită cuplul către spate, dar uite că poate. Și atunci când accelerezi la ieșire din viraj, vreau să o trec pe Eco și să vedem cum merge ea pe Eco. Am mers cu ea pe Eco mult timp, merge destul de liniștit, dar vreau să vedem dacă vrei să ieși dintr-un viraj și accelerezi mai tare, să vedem dacă retrogradează cutia asta robotizată. Înainte de partea cu virajul, vreau să facem asta. Să vedem pe dâmburi cum e. Bum, bum. Destul de confortabilă, scaunele sunt destul de confortabile, nu prea am ce să le reproșez așa, poate șezutul un pic lung. Și acum mergem pe electric. Deci ați văzut că mașina poate să meargă pe electric destul de
multicel. Uite, acum a pornit. Am observat că pe la 2/3, 2/5 începe să intre motorul termic. Ia să vedem. Mergem într-un viraj. Când ești pe eco, nu schimbă treptele atât de violet. Ia să vedem. Ieșim dintr-un viraj, accelerăm mai tare și abia la o apăsare ceva mai accentuată a pedalei de accelerație, mașina schimbă treapta. În rest încearcă să te țină din cuplu electric și din motorul termic. Ia să vedem. Ui! Da, pe total e plăcută la condus. 65,2 decibel la 80 la oră pe traseul meu de test. Nu este o valoare extraordinară, dar e o valoare în limitele clasei. Și după cum am văzut, regenerează bine, dar nu regenerează la fel de mult precum un full hybrid. Bun, și acum suntem cu Yarisul. Să vedem pe electric, pe eco, cu braking. Să vedem cât merge pe electric. Până vă povestesc eu, de fapt, hai să vedem cum stăm cu bateria. Uite. Este la 5 optimi de baterie. Ia să vedem cât putem să mergem pe electric. Cât timp vă povestesc eu faptul că stâlpii sunt un pic mai groși decât la Vitara, oglindile sunt un pic mai mici și în spate, pentru că au vrut să o facă frumușică, i-au montat al treilea geam în ușă și montantul ce a devenit ceva mai grosuț. Cam așa stai în Yaris. Stai mai jos, scaunele sunt un pic mai sport, să zicem, și poziția la volan un pic mai de turism, nu neapărat de SUV, ceea ce nu e neapărat un lucru rău. Acum depinde ce vrei tu de la mașină. Cu jantele de 18, mașina e un pic mai rigidă decât Vitara, dar în același timp e și un pic mai plantată, nu știu cum să spun. Toată suspensia e ceva mai rigidă, nu țopăie neapărat și pe denivelări iar denivelările atacă ceva mai rigid. Ia să vedem. Pe speed bump-uri nu ai neapărat multe probleme și parcă te izolează un pic mai bine de aceste dâmburi. Dacă le simți mai bine sau le simți luate mai rigid prin suspensie, cumva în mașină nu se transmite așa de mult. Gata, a trecut pe benzină, suntem pe eco. Ia să vedem cum regenerează. Da, un pic mai agresiv decât Vitara. Și acum, hai să vedem. Răspunsul, într-adevăr, e ceva mai bun. Se simte puterea motorului electric, o putere ceva mai mare, mai mult cuplul simți. Și mașina, atunci când se duce, se duce. Ia să o trecem pe Sport, Drive Mode Sport. Să o trecem pe Drive, unde nu avem așa de multă regenerare. Braking-ul la Toyota are două funcții. Modul ăsta de frânare degenerativă, dar și de turarea motorului termic pentru o frână de motor ceva mai consistentă. Dacă mergi cu ea pe braking, deci direcția nu e la fel de rapidă cum este la Vitara. Să zicem că feedback-ul e la fel la ambele, adică nu este extraordinar, dar asta este o caracteristică a majorității mașinilor noi care nu au pretenții sportive și nici măcar unele cu pretenții sportive. Nu poți să spui că ia să vedem. Răspunsul e bun când ești din viraj. Se simte parcă cum diferențialele lucrează ceva mai mult. Direcția putea fi F150 Raptor. Direcția putea fi ceva mai rapidă. Și probabil că merita o direcție mai rapidă mașinuța asta, pentru că cred că ar fi putut-o duce. Așa, hai să vedem un kickdown. Motor electric, după aia vine motorul termic și tu te dică. Într-adevăr, motorul termic, fiind în 3 cilindri, nu are acel sunet un pic mai rafinat de 4 cilindri. Dar nu pot să spui că e la fel de... Nu pot să spui că e foarte zgomotos. Ia să vedem porțiunea asta. Un pic de frânare la intrare. Da, e un pic mai plăcută la condus Vitara dacă o iei pe un drum virajat. Și pe aia când îi dai, dacă o treci pe normal și o trecem și drive modul pe normal, frumos,
mașina merge decent. Însă eu n-aș merge neapărat așa. Eu aș merge pe Eco și aș merge pe braking. Să am și un pic de regenerare. Și să folosesc cât se poate de mult resursele eco ale mașinii. Încerci să pui aqua acolo, să nu fie la power și mașina te va răsplăti cu un consum ok. În schimb, atunci când mergi la viteză mică și mașina încarcă, pentru că ne arată că motorul termic încarcă și bateria, dar trimite și putere la roți, e bine, atunci cei 3 cilindri se aud destul de multicel. Așa pe Eco, dacă îi dai un kickdown, răspunsul e foarte bun. În sensul că diferența între sport normal și Eco e doar răspunsul la pedală atunci când tu accelerezi puțin. Când tu accelerezi ușor. În schimb, dacă ai nevoie de putere, ia să vedem cum merge mașina cu spatele. Uite că pornește motorul și atunci când dai cu spatele. Ce-mi place este că poți să dai pe mut senzorii de parcare temporar la mașinuța asta. Acum, depinde de tine ce vrei. Ați văzut că la reprize nu există mari diferențe. 0-100 ține doar de răspunsul ceva mai bun pe care ți-l dă mașina asta. Însă, am văzut că pe reprize nu rămâne chiar așa în urmă, ba chiar deloc, cutia robotizată de la Vitara. E un test așa mai diferit. Să vedeți cum funcționează ambele tipuri de hibridizare, să vedeți că rezultatele per total nu sunt atât de diferite. Pentru mine, Yaris-ul are o poziție la condus ceva mai bună, pentru că sunt o persoană scundă și pot să stau mai bine. În schimb, dacă stai mai sus, probabil trebuie să fii mai înalt ca să stai ceva mai bine. Și acesta a fost episodul nostru cu Suzuki Vitara Strong Hybrid versus Toyota Yaris Cross Hybrid 4x4 amândouă. Vreau să aud părerea voastră în comentarii despre aceste două mașini, care vă place, pe care ați alege-o și dacă n-ați alege niciuna din ele, de ce nu? Dar hai să vorbim între astea două, că și voi vă mai pricepeți la mașini și voi ați mai condus și suntem o comunitate. Discutăm în comentarii, le citesc pe toate. Grupul de WhatsApp îl găsiți în descriere, la fel cu stickere, la fel cu alte linkuri dacă vă ajută cu ceva. Și hai să vă mai arăt o chestie pe care nu vă arăt de obicei. Așa arată după o zi de filmare gunoiul nostru, mâncare, băutură și alte chestii. Dacă mergeți la pădure, strângeți după voi. Nu este greu. Luați un coș de gunoi, le aruncați la gunoi după aceea. Natura nu este coșul de gunoi și îmi pare rău când strâng gunoaie pe aici prin pădure și văd după aceea că iar se adună mii și mii și mii de kilograme de gunoaie. Păcat de țara asta și păcat că ăștia care aruncă au drept de vot. Hai, like dacă v-a plăcut ce ați văzut astăzi, subscribe dacă vreți să vedeți mai multe clipuri de ale mele. Eu am fost Luci, ca de obicei, mașini cu Luci Popa se încheie.